Om Shanti. Dumnezeu este pace. Pacea. Înțelegând originea războiului, ființa umană ajunge să îl elimine de pe fața pământului. Credința eronată că războiul soluționează conflictele este ceea ce a devastat toate tipurile de societăți. Mai mult, războiul există în ființa umană, dar nu aparține spiritului său. Lupta pentru a domina este cu siguranță drumul ego-ului, al eului ancestral. Iluzia de a câștiga pentru a domina, de a crede că ai dreptate, pentru că nu există cineva care să spună altfel, ideea de echitate, pentru că totul este în conformitate cu ceea ce societatea mea, care este perfectă, a impus. Ideea de a-l suspune pe cel mai indomitabil decât mine. Ideea de a domni și de a pune în ordine ceea ce nu înțeleg sau nu vreau să înțeleg, etc., etc., etc. Toate acestea sunt vorbe zădarnice ale eului. Atât timp cât aceste tipuri de iluzii, luate ca realitate, există în mintea colectivă, războiul va exista. Războiul nu se naște în afara omului, ci în interiorul său. Nu contează dacă este numit război sfânt, religios, economic, invazie, etc. Este tot război. În același fel, sursa păcii există în interiorul fiecarei persoane, deocamdată redusă la tăcere de vuietul ego-ului. Pacea este emanația iubirii, ce caută armonia și echitatea. Pacea este aducerea în această realitate a minții universale. Pacea este liniștea inimii ce-l ascultă doar pe Domnul său. Pacea este a ne înțelege fratele înainte de a decide să îl atacăm. Mai mult, acum decid prima oară și apoi inițiez conversații de pace pentru a masca intențiile lor răuvoitoare. Pacea este ultimul lucru la care se gândesc liderii africani, coreenii, cinezi, palestinieni, israelieni, comuniști, capitaliști, etc. Pacea este ceea ce Dumnezeu aduce pe pământ. Pentru aceasta, sursa războiului trebuie să înceteze. Pentru aceasta, sursa războiului trebuie să dispară din inconștientul colectiv. Pentru aceasta, se lucrează pentru viitor. Nu este suficient să spunem că am înțeles pacea. Ea trebuie trăită. Pentru a o trăi, trebuie să ne conectăm cu sursa iubirii și a iertării. Trebuie să mergem împotriva iubitului eu. Acela ce este contaminat de putere nu va renunța la ego, pentru că el crede că ego-ul îi oferă bucuria puterii. Mai mult, această putere nu există. Ceea ce există este conflictul și modul învățat de a subjuga inamicul. Fie acesta un sat, oraș, națiune, un gen, o ideologie, o religie, un mod de a te conecta cu divinitatea, un lider, orice lucru. Doar orbul crede că știe tot, deși îi lipsește chiar și cea mai mică înțelegere a naturii sale interioare. Se crede că această lume este totul și lumea spirituală este chemată doar să își reafirme puterea în acest plan.
Din acest motiv, investigatorii ocultului sunt folosiți de dragul observării a ceea ce face inamicul și sunt pervertiți. Ei nu înțeleg pacea, nu înțeleg armonia, nu înțeleg ce este ego și ce este spirit. Mai mult, ego-ul însuși, în viclenia sa, îi face să creadă că el nu există. Nu există eu, nu există ego și nici nu este sursa vreunui conflict, pentru că nu există, spun analiștii, psihiatrii, psihologii, terapeuții, medicii, consilierii, liderii. Nu există eu, nu există ego. Nu aceasta este sursa conflictului. Nici Dumnezeu nu există. În acest fel, lăsând omul fără apărare, ignorant al realității care trăiește în interiorul său, căutând alte explicații pentru ceea ce trăiește și simte. Nu există Dumnezeu, dar există război. Nu există iertare. Nu efortului de a te pune în pielea celuilalt și rescriu istoria despre dușmanilor, justificându-și acțiunile. Bomba atomică era necesară. Nu exista altă opțiune. Nu opriți genocidul din Africa. Mai bine să priviți în altă parte, ignorând cartelurile de droguri, permițând ca popoare întregi, bărbați, femei, copii, bătrâni, să moară de foame în mijlocul secolului 21, să moară de foame pentru că nu au o bucată de pâine de dus la gură, să moară de foame în plin secolul al 21, cheltuind 4 miliarde de dolari pe un portavion. Asta este justificat. Cu toate acestea, ego-ul nu există, nici Dumnezeu nu există și ființa umană va continua să rătăcească în deplină ignoranță, căutând răspunsurile la ceea ce se întâmplă în lumea sa, această lume, pentru că nu cunoaște pacea. Dumnezeu este sursa păcii. Ego-ul este sursa conflictului. Dacă acest lucru nu este înțeles, restul nu va fi înțeles. De aceea, este urgent să aducem lumină în întunericul care domnește în inconștientul uman. Fie ca fiecare persoană să cunoască realitatea. Fie ca fiecare persoană să se apropie de originea sa. Fie ca fiecare persoană să experimenteze pe deplin iubirea. Fie ca fiecare persoană să se trezească și să fie după chipul și asemănarea sursei. Prin urmare, în mijlocul discordiei, trebuie să alegem pacea. În mijlocul disprețului ego-ului, care strigă în cele 4 direcții că Dumnezeu nu există, noi trăim în Dumnezeu, acționăm în Dumnezeu, iubim așa cum iubește Dumnezeu. Nu este necesar să strigi sau să te cerți, ci să fii. În mijlocul propriilor noastre bătălii interne, îl alegem pe Dumnezeu, ne aliem cu Dumnezeu. Suntem El, ea, pentru că alegem să fim. Fii pace, fii iertarea, fii iubirea lui Dumnezeu. Iubește așa cum iubește Dumnezeu. Trăiește așa cum trăiește Dumnezeu. Experimentați pacea care domnește în mintea universală. Fii El, ea,
propria noastră ființă interioară profundă. Mulțumim! Din cuibul vulturului de aur.